Astăzi vom face un episod cu înghețată. Da, provocări nebune. Da. Să mâncăm înghețată în 50 într-un minut. Nu, într-o oră. Minute. Ești prost, mă. În 15 minute. Bă, nu mai mințiți în video, mă. Într-un minut. Ce Dar nu? numai în 15. În 15. Bun. Mamă, mușcă din ea. Să mâncăm. Locuri. Gata. Stop. Am mâncat. 10 secunde. ...20 de secunde. Ah! 30 de secunde. Mi-a zis la cineva. Deja și 50 de secunde sau 40 de secunde. În 15 minute trebuia. 50 de secunde. Cine a mâncat cel mai mult este Paul. Alex a mâncat cel mai puțin. Hai să vedem. Și asta e înghețată lui Alex. Și asta e înghețată lui Paul. Eu mușc. Și el linge. Gringo. Sper că se vede pe filmare. Leac. În blur roșu, în gâșa mare. E bună. Câte minute au trecut? Cred că 3. Mai puțin. Dacă mai. Trei minute.